bună ziua, voi face runele pentru sfârșitul de săptămână, pentru data de 4 și 5 iulie, pentru zodia Berbec. Voi începe întâi cu cei care au o relație. Aveți ehvaz și uruz. Deci pentru sâmbătă și duminică aveți acest ehvaz care dă un aspect benefic. Deci este o schimbare, o schimbare în gândire, o călătorie, poate să fie și o călătorie acest ehvaz. Nu numai e o schimbare în gândire, deci puteți călători sau chiar lângă acest uruz, am zice, poate să fie un lucru neașteptat, să fie ceva la care nu vă gândiți, o propunere sau chiar... Au început să ciobească. Deci, o propunere de a schimba ceva în cadrul relației pe care o aveți. Poate vă gândiți să schimbați o locuință, să schimbați ceva în locuință. Reprezintă o mișcare, deci este o schimbare. Aceasta ar reprezenta acest ehvaz. Deci, o runa schimbării, a mișcării, o mișcare pe verticală, o schimbare și dintr-o dată gândiți că trebuie să faceți această schimbare, această mișcare. Uruz este într-o poziție bună, atât ehvaz cât și uruz. Deci am zice că este o schimbare nouă, neașteptată, dar benefică. Și uruz reprezintă runa borului sălbatic. Am zice că în același timp puteți să vă gândiți la această rună la sănătate. Faptul că duceți o viață sănătoasă, o gândire sigură, noroc. Este un aspect benefic acest uruz și cu ehvaz, deci pentru cei care aveți o relație. Pentru ceilalți care nu aveți o relație, sunteți singuri și sunteți berbeci. Nu mai pun pentru femei sau bărbat, că aici nu contează. Deci aveți un ansuz, s-ar părea un sfat, cine vrea. Reprezintă vorbire. Ia uitați și sigel. Toată lumea cred că are această, să ne ocupăm puțin de sănătate. Sigel este o rună la fel a sănătății, dar de data asta ne ocupăm de sănătate sau chiar dăm importanță vitalității noastre. Suntem conștienți de faptul că acest sfat pe care îl primiți în sus, așa cum am spus, reprezintă gură, reprezintă vorbire. Poate să fie o persoană din apropierea dumneavoastră care vă dă un sfat. Este un sfat binevenit, acest ansuz, care dă un sens de înțelepciune. Deci o persoană care pare să fie înțeleaptă sau o persoană în vârstă, poate fi și un părinte, arată că vă oferă un sfat onest, salvator, liber, lipsit de viclenie. Deci poate să sugereze și ca un fel de ucenicie, deci o activitate pe care o faceți și dă impresia unei ucenicii. Eu nici nu văd dacă se vede. Se vede? Da, se vede. Deci acesta ar fi ansuz.
acel sfat pe care puteți să-l primiți și puteți să-l folosiți. Sau ar putea spune să prevadă un sfârșit al unei perioade, o posibilitate de a întâlni o persoană în vârstă care vă dă acest sfat, că am zis, un părinte, o persoană care are un spirit, deci o vorbire spirituală, o vorbire înțeleaptă. Aceasta ar reprezenta. Poate fi o rudă apropiată, cineva apropiat, dar aveți și pe sigel. Sigel vă trimite tot timpul cu gândul la sănătate, la vitalitatea dumneavoastră. Trebuie să aveți grijă de dumneavoastră, să vă protejați, să vă oferiți acele momente de odihnă de care aveți nevoie pentru a merge mai departe, fiindcă poate să reprezinte și un moment în care, am zice, aveți o cădere de vitalitate. Da, deci dacă începeți ceva la acest sfat, de sfatul pe care îl primiți, vreți să începeți ceva, atunci vă puteți aștepta la o cădere de energie, la o pierdere de energie. Și trebuie să vă asigurați că aveți acea energie pentru a duce la bun sfârșit ceea ce ați început. Aceasta a fost pentru Berbec. Vă doresc un sfârșit de săptămână bun.